Am revenit în direct. 9 tineri vor să cucerească lumea cu gustul bucătăriei românești moderne. Se antrenează pentru Olimpiada Gastronomică Mondială din Germania de luna viitoare. Vor lupta cu cei mai buni șefi din 60 de țări și au ambiția să fie deasupra tuturor. Avem o perlă umplută cu piure de fasole și jeleu de varză roșie murată, o bază cu brânză tofu și susan. Cu această delicatesă pentru veganii, bucătarii noștri speră să impresioneze la Olimpiada de Gastronomie de la Stuttgart. Mai au însă și alte surprize puse la cale împreună cu Dragoș Bercea, care la doar 29 de ani conduce echipa țării noastre. Vom găti timp de 5 ore într-o bucătărie de sticlă pentru 110 persoane. Vom avea o gustare din pește, unde vom merge cu calcanul de Marea Neagră, vom folosi raci, vom folosi rapane, produsele noastre tradiționale, pe care nu le găsim în altă țară. Tinerii bucătari adunați din toate colțurile țării pun în joc toată creativitatea și imaginația pentru a urca pe podiumul Olimpiadei Mondiale de Gastronomie. Am pregătit un desert în care am folosit o tehnică mai inedită, tehnica de afumare, jeleu de fructe de pădure, o piesă centrală din mus de ciocolată albă, mango, fructe de pădure și trufă de ciocolată neagră. Se spune într-o competiție de nivelul acesta că desertul face diferența. Dăm juraților ceva inedit. Îmi doresc doar 92 de puncte, nici mai mult și mai puțin, adică aurul. Olimpiada de Gastronomie oferă și publicului ocazia unică de a-i vedea la lucru pe cei mai talentați bucătări ai lumii și de a mânca din preparatele lor. Un loc la masa pe care ajung felurile inedite și rafinate costă între 49 și 125 de euro, iar cele de la masa unde gătesc ai noștri au fost deja rezervate. Vrem să arătăm lumii întregi că gastronomia românească a ajuns deja la alt nivel. Olimpiada Mondială de Gastronomie începe la Stuttgart peste o lună, iar la ea vor participa 2000 de bucătari și cofetari din toată lumea.